Aș vrea să vă zic bun venit, bună ziua. Toamna se cureg recoltele, roade. Cine a muncit, are ce strânge. Cine n-a muncit, va trebui să muncească în următor. Suntem la un eveniment în care se cureg niște roade și nu sunt roadele câmpului, sunt roadele minții, întrupicate din cuvânt. După o prima lansare de la Hunedoara, în locul unde a copilărit și a crescut, după lansarea de la Alba Iulia, locul unde s-a născut, ca într-un crescendo, astăzi lansăm nu o carte, cum spunea scriitorul Ioan Beck, ci lansăm un scriitor. Pentru că este un nou început în activitatea profesională pe care o are domnul scriitor Gabriel Brait. Și de asta subscriu ce a zis domnul Nelu Beck, lansăm astăzi un scriitor. Nu un eveniment de a preamări pe cineva, ci m-am gândit că, după cum spunea Părintele Necula de la Sibiu, atunci când mulți oameni i-auzea anunțul la un moment dat, când era pe o terasă, se lăudau cu lucrurile întunericului pe care le făceau ei și le luau ca bune. Spunea Părintele Necula, noi ce îl urmăm pe Hristos și noi ar trebui să ne lăudăm cu lucrurile frumoase pe care le facem, care se întâmplă între noi, pentru ca în puzderia de mizerie a lumii care ne asaltează să se vadă și lucruri care aduc lumină, care aduc frumusețe, care aduc splendoare, care aduc speranță între noi. Și de asta suntem aici pentru a fi un loc vizitor de lumină, de speranță, de bucurie în noianul evenimentelor care se întâmplă în Cluj în fiecare zi. Avem deosebită onoare să avem aici, la partea de recenzie a cărții, invitat special. Îi voi prezenta pe rând pe fiecare atunci când vor lua cuvântul. Aș vrea să-l rog pe Părintele Profesor Ioan Chirilă să înceapă evenimentul din după masa aceasta cu o rugăciune și voi să stăm în picioare.
aceea. Și o să vă cer permisiunea să rostesc un discurs foarte feminin și, de asemenea, să vă prezint cartea tot din perspectiva unei lecturi feminine. Eu vă mulțumesc dumneavoastră pentru că ați început prin a spune că domnul Gabriel Bright și cu mine ne-am cunoscut într-un context profesional foarte frumos, într-adevăr cu ocazia unui examen destul de dificil pentru profesori, colegele mele pe care le-am recunoscut cu drag în sală și care toate sunt niște distinse profesoare de română și intelectuale în același timp pe măsură, știu că am dreptate și știu ce e greu să ia totuși gradul 2. Și așa că atunci ne-am întâlnit și ne-am ales așa cu o simpatie reciprocă, dar care s-a construit pe o prețuire intelectuală și profesională pe care am împărtășit-o, pentru că domnul profesor este într-adevăr nu numai un om foarte fin, după cum cu siguranță că îl cunoașteți dumneavoastră, care mă gândesc că într-un fel sau altul trebuie să-i fiți apropiați, dar este și un foarte bun profesor de limba română și la un moment dat, când mi-am mărturisit că ar dori să se retragă din învățământ, să știți că m-am opus chiar categoric și am spus că eu nu sunt de acord cu această hotărâre, nu sunt de acord cu această decizie, pentru că nu este una bună și chiar dacă ar face mare lucru la o fundație sau unde dorea dumnealui să meargă, să se gândească la faptul că elevii totuși merită profesori buni, pentru că, vedeți, noi toți ne plângem tânăra generație, n-ar fi cum vrem noi, deși este foarte discutabilă și această chestiune, dar atunci, dacă vrem să fie cum vrem noi, înseamnă că trebuie să fie instruită totuși de profesori foarte buni, nu numai buni. Și despre domnul Gabriel Bright, vreau să vă spun că este unul dintre acești profesori. Și acum o să-mi permit ca înainte să trec la carte, să deschid o paranteză interesantă și nu o să o lungesc foarte mult, să stați liniștiți, dar merită să vă spun că am citit un material pe internet, pentru că majoritatea citim multe lucruri pe internet, și materialul acela purta semnătura unui profesor universitar de teologie rus, care este rectorul unei academii militare. Nu știu să dau foarte multe detalii. Și monah, de felul său, și ce spunea în interviul pe care îl dăduse unui reporter care întreba cum se explică criza aceasta din educație pe care toate țările lumii se pare că trăiesc. Și răspunsul m-a bucurat în mod deosebit pentru că mi-am găsit acolo și o idee personală la care țineam așa și când am avut confirmarea din partea unei personalități totuși categoric îndreptățită, m-am bucurat. Adică spunea profesorul acela că maternalizarea aceasta a școlii, adică suprapopularea cu femei a domeniului educației, nu este neapărat în beneficiul copiilor. Este foarte bună până când copiii sunt în primar și eventual prin clasa 6. Dar de la 13 ani încolo, când este vorba de vârstele acelea dificile și știți, relația lor cu bărbații este una aparte, accentua faptul că domeniul educației este unul foarte dificil, foarte greu, nu e deloc ușor, nu minimaliza deloc aportul unor femei educatoare excepționale. Acum voi zice că există multe astfel de cazuri, dar totuși fermitatea și modelul masculin, mai ales în cazul băieților, sunt obligatorii și nu le poate substitui nicio femeie. Și cu asta am să trec la carte. Cartea am văzut-o din întâmplare, dar în întâmplare fericită chiar la unul dintre magazinele metropoliei noastre,
cumva domnul profesor. Să stai profesorul nostru, așa, zic, vai, ce frumos a scris o carte. Și pe urmă m-am întâlnit cu domnul profesor și zic, domnul profesor, dumneavoastră ați scris cartea respectivă, da. Chiar m-am bucurat. Mi-a plăcut încă de la titlu. SMS. Nici nu m-am gândit la jocul acesta de cuvinte, să știți. Deci SMS-uri, adică, uite, eseuri trimise prin SMS. Așa cum e acum la modă și cum ne place tuturor. Și cartea confirmă titlul, pentru că domnul profesor, care are de-a face cu elevi cititori și ei, volens-nolens, care nu mai sunt foarte răbdători și nu mai citesc tomuri întregi și pagini întregi. Și prima întrebare pe care o pun atunci când le dai ceva de citit se referă la dimensiune. Le-ai echilibrat perfect. Nu sunt nici foarte scurte, atât cât pot să cadă bine la o lectură, să placă. Deci de aceea nu sunt plictisitoare deloc. Eu am citit cu foarte multă plăcere cartea și am remarcat mai ales amestecul acesta foarte reușit între o experiență personală intimă, pentru că multe eseuri recuperează scene de familie foarte delicate, relația dumnealui, calitate de tată cu proprii copii, dialogurile cu soția și intimitatea aceasta foarte frumoasă de cuplu, chiar întâlnirile cu elevii. Și asta mie mi-a plăcut, mai ales că se îmbină în mod fericit, aș zice, cu foarte multă știință de carte. Dacă știi cartea, și eu sper să o faceți, pentru că e chiar foarte frumoasă și merită să o citiți, cei care au citit-o deja, cu siguranță că să fiți de acord cu mine, autorul ne convinge că nu este numai talentat și că nu are numai condei, că nu este întotdeauna suficient, ci are și cultură. Scriitor fără cultură, nu știu, poate acum, în epoca aceasta pe care o trăim noi și care, dar nu se poate, degeaba. Ei, dumnealui ne convinge de faptul că are și lecturi, că are și cultură și că aplicarea aceasta și spre domeniul teologiei, despre care de asemenea știu că este o preocupare personală, nu este numai așa la suprafață, ci dumnealui a citit Sfinții Părinți și Sfânta Scriptură și a și interiorizat ceea ce a citit și mie mi-a plăcut foarte mult lucrul acesta. Despre diversitatea tematică nu am decât de asemenea cuvinte de laudă. Practic, eseurile care poartă semnătura domnului Lucian Braic abordează toate problemele interesante și importante ale lumii noastre. Nu mai ajunge să... Nici nu trebuie să citesc 2-3 titluri și o să vă convingă. Existență cu scop, frumusețea divină, materialismul din noi, goana după plăcere, ce este dragostea, eterna întrebare, vedeți, încearcă să și răspundă la ea, cum comunicăm și așa mai departe. Nu mai citesc eu acum toate titlurile, pentru că nu are rost. Mie mi-a plăcut foarte mult un eseu despre reflux, pentru că m-am regăsit în el. Are niște idei extraordinar de sensibile în acel eseu și anume, mă rog, asociază mișcarea aceasta a mării cu momentele în care dăm înapoi noi înșine în propria viață și foarte frumos și pot să spun că aproape duhovnicește azi m-a lăsat să spun. A zis acolo că se poate rezista și reflux. Deci nu e ușor, dar putem rezista și în necaz. Și acum, dacă, nu știu, este foarte frumos acatistul celor 3 sfinți ierarhi. Și la un moment dat, acolo, în partea care este consacrată Sfântului Ioan Gură de Aur,
sunt niște versuri deosebit de impresionante, în care în urma încercatei vieți, Sfântul zice că marea este atât de învolburată, încât corabia nu mai poate fi condusă de om. Și atunci ea rămâne acolo în punctul în care este și așteaptă ori să se prăbușească de tot, ori intervenția lui Dumnezeu care să o scoată la liman. Nu cred că există printre noi cineva care să nu se fie aflat în astfel de situații în viață, în care pur și simplu simți că nu mai poți controla lucrurile. Pentru că n-ai vrea, ci pentru că nu mai sunt. Nu mai ești în postura de a le controla și atunci, sigur că probabil acelea sunt momentele în care, într-adevăr, se produce întâlnirea noastră cu Dumnezeu sau poate că ea se produce din frage de copilărie, pentru că noi mai avem, dar eu cred că și în continuare este așa, mai avem șansa sau mai avut șansa unor bunici care n-au fost liber cugetătoare și nici agnostice și nici stoice și nici cum, ci au fost femei credincioase și foarte greu încercate în viață, majoritatea. Sunt niște povești de viață ale bunicilor care clar te obligă să-ți revizuiești atitudinea vis-a-vis de orice situație prin care treci. Și ele ne-au făcut să ne întâlnim cu Dumnezeu mai repede. Dar noi de obicei ne îndoim așa foarte, sau să nu spun noi, să spun noi aceia, adică așa care seamănă cu mine, ne îndoim și trebuie să avem câte un moment din acesta despre care și dumnealui de altfel vorbește, în care să ni se confirme că nu suntem singuri. Deci așteptăm minuni în viața noastră, rezolvări care să vină primul rând de sus. Mi-a plăcut iarăși foarte mult evocarea seriei aceea domestice înainte de Crăciun, când se pregătea masa și când pastor Chieful este soția domnului profesor, bineînțeles, făcea tot felul de bucate delicioase, dar avea și dumnealui un rol foarte important și deloc de neglijat, și anume acela de a spăla vasele. Și zice frumos acolo că n-ar putea să concureze cu Master Chief-ul și deci ar fi, nici nu-și dorește asta, dar ce s-ar întâmpla cu el dacă n-ar fi cine să spele vasele? Acoperi vasele și bucătăria ar deveni impracticabilă. Eu m-am oprit un pic la ideea aceasta, că mi s-a părut frumoasă, pentru că întotdeauna avem impresia că, sau mă rog, hai să nu zic întotdeauna, dar eu am tendința aceasta de a folosi cuvintele mai fără foarte multă cenzură, așa, să zic de foarte multe ori, mi se pare că noi suntem așa de importanti și că în jurul nostru toți ceilalți sunt importanți și nu sunt importanți, dar așa este, să știți că pe bună dreptate a zis că și spălătorul de vase are locul lui în bucătărie, dar a fost frumos. A fost frumoasă ideea și mie toată cartea mi s-a părut de atmosferă. Mi-a plăcut și felul în care este realizată din punctul de vedere al tehnoredactării. Fiecare eseu are câte un telefon mic cu un ecran pe care este surprinsă ideea principală. Deci cam cu ce ar trebui să rămânem noi după ceea ce am citit. Acum, cred că mă pot și opri, pentru că, în mod sigur că v-am convins că mi-a plăcut cartea, pentru că m-am străduit foarte mult să vă convin că mi-a plăcut și zic că e o carte care merită citită. Mi-a plăcut și scriptura noastră sensibilă, elegantă, așa. Deci foarte mult, eseurile reflectă foarte mult din personalitatea umană a domnului Gabriel Craig și în mod sigur că în sinea noastră sperați să le citească și elevii. Deci sunt așa scrise încât să le placă și elevilor. Cu foarte multe artificii care țin și de meseria de profesor, deci de arta profesorului. Eu vă mulțumesc foarte mult că, nu numai pentru că m-ați invitat, ci pentru că mi-ați dat cartea cu o dedicație foarte frumoasă, pentru că ați avut încredere că aș putea să spun și eu două cuvinte
băcar elegante așa, dacă nu și de ținută despre cartea dumneavoastră. Și vă mai mulțumesc în mod deosebit că ați găsit o poză de pe vremea când aveam cu 20 de kilograme mai puțin și să știți că pentru oameni și asta este mare. Mulțumesc și mă spune. mai mult ei coleg din clasa profesorilor. În continuare, avem ca și invitat pentru noi un profesor scriitor, domnul Bojan Dragomir. A publicat două cărți, de știu, Cântecul Sirenelor și Printre cărți și amăgiri. Este fost director la Liceul Emanuel și este în această seară, în această promasă, în calitate de coleg al domnului profesor Gabriel Brat. Și vă dau microfonul ca să spună ce a pregătit dânsul pentru colegul de școală. Am citit cartea cu deosebită atenție și mi-a plăcut și pe dinăuntru și pe din afară. Zic că mi-a plăcut pe din afară pentru că are copertă foarte interesantă. Are un fundal negru, ce mi-aduce aminte de Bacovia, care a scris Negru profund, noi am de negru, care îmi sugerează o anumită stare a lumii, văd niște mâini luminoase în mijloc, văd o culoare albă, o culoare roșie și în acestea văd niște simbole. Urmează ca fiecare dintre dumneavoastră să interpretați aceste simbole. Autorul este profesor și prin această carte a devenit scriitor. Scriitor de eseuri. Aceste eseuri sunt scurte și foarte actuale. În legătură cu coperta, aș vrea să vă mai spun că sunt niște lucruri care sunt aproape neobservabile. Niște pliculețe chiar în centrul imaginii, care îmi sugerează ideea unor scrisorele trimise undeva și de desubt chiar foarte mărunt o cursă de obstacole în care oamenii aleargă și unii sunt sus, alții sunt jos. Domnul Braic ne vorbește despre scriitori și ne spune că scriitorii sunt cei care observă anumite lucruri pe care alții nu le pot observa. Sunt oameni care își pun întrebări, oameni care sunt văzători și care sunt simțitori. Deci o specie aparte de oameni sunt scriitorii. Scopul pentru care îl scriu este extrem de variat. Unii scriu ca să câștige bani, alții scriu pentru glorie, pentru să devină celebri, alții scriu pentru că se plictisesc și nu au ce face și vreau să facă ceva din timpul lor. Și mi-am pus întrebarea pentru ce scrie domnul Braic. El ne spune chiar că ne spune că el scrie din câteva motive. Ceea ce e frumos în ființa lui, consideră că trebuie să iasă în afara lui. Că prin scris dorește să facă o schimbare în cititor. Prin cuvinte și idei vrea să provoace această schimbare, un lucru extraordinar de important. Vrea să modeleze. Și cineva spunea că scriitorii sunt niște ingineri sufletului. Aceste texte sunt eseuri. Eseul este extrem de greu de definit. De ce? S-a scris o varietate de eseuri încât este foarte greu de încadrat într-o definiție. Cam pe la începutul scrierii eseurilor, cineva se întreba, primul eseist român se întreba, o firață, măsa găină,
Ce oare eseul? E greu de spus. E greu de definit. Dar mie mi-a plăcut următoarea definiție. Este o creație literară, un text deschiat la haină. Un text care vrea să provoace desfătare, în primul rând, relaxarea, bucuria, dar pe fondul acesta să transmită idei. Eseul este un gen literar, o specie integratoare. Eseistul adună informații din diferite domenii și le integrează în sprijinul unei idei. Am găsit în cartea aceasta tot felul de lucruri, o diversitate, amintiri din viața personală, anecdote, intervenții filologice, versuri, întâmplări, apar diferite nume de oameni, apar nume de scriitori, nume de doctori, nume de poeți. Am citit despre Costache Ioanid, Ștefan Augustin Doinaș, Coșbu, Tudor Arghezi, Traian Dorz, printre cei amintiți. Am citit despre Părintele Trifa, am citit despre Traian, despre mulți alții. Spuneam că eseul se țese în jurul unei idei. Ideea este în centrul eseului. Și ideile pe care domnul Bright le dezvoltă în cartea aceasta sunt de o mare actualitate și se adresează în special tinerilor. E o carte tinerească care se adresează în special liceelor și îmi pare rău că în sală nu sunt mai mulți liceeni. Care sunt ideile pe care le-am remarcat? Vorbește despre dragoste, despre sensul vieții, despre moarte, despre comunicare, despre frumusețe, despre heroism, despre adevăr, despre folosirea rațională a timpului. În fiecare eseu se face o trecere foarte subtilă de la o realitate fizică la o realitate spirituală. Și lucrul acesta este remarcabil în întreaga carte. O călătorie făcută la mare îi dă prilej autorului să vorbească despre flux și reflux. Ne vorbește despre aceste fenomene fizice și apoi trece la o realitate spirituală și ne vorbește despre flux ca o revărsare a iubirii lui Dumnezeu și ne vorbește despre reflux ca o încetare a harului său. Lucrul extraordinar și mie mi-a plăcut foarte mult. Un accident din Munții Apuseni, care s-a transmis la televizor. Ne vorbește despre întârzierea salvatorii, despre salvarea fizică, despre moțul acela care după 6 ore a venit și a reușit să găsească și a reușit să salveze niște oameni. Apoi, ne vorbește despre salvarea spirituală. Lucrul acesta îl vedem în întreaga carte. Am remarcat în mod special această viziune creștină asupra lumii. În cărțile care se scriu acum se cam evită lucrul acesta. Și lucrul acesta este remarcabil. Eseurile sunt scrise într-un mod lejer, într-un limbaj familiar, ideile sunt dense și cititorul la fiecare eseu rămâne cu o idee înfiptă în minte și inimă. Și de aceea recomand cu toată căldura lectura acestei cărți, nu numai atât. Vă rog să recomandați tinerilor, pentru că e o carte extraordinară. E o carte frumoasă, e o carte necesară și o carte dătătoare de speranță. Recomandați-o și noi, eu cel puțin, aștept viitoarea carte și îl felicit pe
autorul acestei cărți deosebit de bune, din punctul meu de vedere. Aș vrea să zic încă o dată bun venit la toți invitați care au acceptat să fie alături de domnul profesor Gabriel Bărai, acum și scriitor. Și în continuare vreau să avem un moment muzical. Îi voi invita pe soliștii Lucian și Adelina să cânte un cântec, o cântare licească, O crește în iubirea. Autorul acestor versuri este poetul Traian Dors, un poet mare al creștinătății din România, cenzurat în perioada comunistă, puțin cunoscut în ziua de astăzi, dar care a scris peste 4.000 de poezii. Multe dintre ele se cântă în bisericile noastre ortodoxe și nu numai. Și care poartă numele, editura care a tiperit cartea poartă numele acestui mare poet. Și în cinstea lui vom auzi această
sunt om de litere, poate mai mult om de cifre. Dar am emoții și pentru că mă simt ca și la examen. Părintele profesor este profesor la facultate și de asta am de două emoții. Trăim într-o societate în care imaginea domină, în care virtualul parcă a pus stăpânire peste tot. Dar iată că totuși, astăzi, se face dovada încă o dată că scripta vinge. Că cuvântul are încă putere asupra oamenilor și astăzi îl vedem victorios prin această lansare. Suntem la aproximativ 559 de ani de când a apărut prima tipăritură prin Johannes Gutenberg, la aproximativ 500 de ani de când ieromonah Macarie, Filip Moldoveanu și Diaconul Goresi au făcut să apară primele tipărituri și multe dintre ele creștine pe aceste locuri ale țărilor române. Și uite că după atâtea secole încă se mai scrie în țara noastră și se scrie bine. Și m-am gândit că este deosebit de greu să-ți faci timp să citești astăzi. Trăim într-un maraton fantastic, care nu ne mai lasă timp de nimic. Multe din cele ce ar trebui să fie valori sunt non-valori. Și cu toate acestea, e deosebit de greu să citești. Iată, m-am gândit că e și mai greu să scrii. Pentru că a scrie cursiv, ordonat, idei închegate, mi se pare mult mai greu. M-am gândit că a scrie înseamnă a naște. A naște idei, a naște vise, a naște modele care să modeleze și să influențeze viața oamenilor. Viața oamenilor care poate fi schimbată în rău sau în bine. M-am gândit ce-ar fi fost viața oamenilor de pretutindeni fără Sfintele Evangheliei. Dacă acestea nu s-ar fi scris, ce-ar fi fost aici, în locurile noastre românești, fără copilăria noastră, fără scrierile lui Ion Creangă? Nu? Pe mulți ne-au fermecat la vremea noastră. Ce-ar fi fost poezia românească dacă Mihai Eminescu și-ar fi pus pe foaie poeziile și și-ar fi delectat intelectual prietenii și iubita? Și mă gândesc că e bine că prietenul meu, nu mai zic acum profesor, scriitor, prietenul meu, Gabriel Bright, și-a pus pe hârtie gândurile, meditațiile și ideile. Și chiar dacă e foarte greu, așa cum îl citează pe Hemingway, un mare scriitor american, care zice, nu e nimic interesant în scris. Tot ce faci e să te așezi la mașina de scris și zicea el să sângerezi. Nu e ușor. M-am gândit că nu e ușor să fii transparent. Prin faptul că îți pui în cuvinte, negru pe alb, viața ta, ideile tale, devii vulnerabil, devii transparent, devii criticat, devii judecat și poate de unii invidiat. Și pentru asta îl felicit pentru acest debut, că după 10 ani în care am așteptat să scoată o carte, în sfârșit a făcut-o, am spicuit câteva idei din această carte de eseuri. În primul rând, mă bucur să văd că apare încă o carte creștinească și chiar dacă se scrie enorm de mult, totuși mai este loc pentru generația tânără, pentru oamenii moderni din ziua de astăzi. E o carte creștinească în care se regăsesc citate din Sfânta Scriptură, din Sfinții Părinți, Dionisia Areopagitul, Grigore de Nazăr, Grigore de Nisa și alții, din teologi moderni și chiar gânduri teologice proprii. Când eram la Hunedoară, la lansare, și ascultându-l pe părintele de la catedrală de acolo, am avut așa o revelație pe moment și m-am gândit atunci la un alt sfânt, la Ioan Scăraru, care a scris o carte, Scara, și m-am gândit la un paralelism. Scara lui Ioan Scăraru are 30 de trepte, 30 de capitole. Și m-am gândit
tot 30 de eseri au pus și la aici. Și Maestra Semănare și la Sfântul Ioan Sperarul sunt niște trepte spre Dumnezeu, spre lumină, spre unirea cu Hristos, cu Dumnezeu. O lepădare de lume, de valorile lumii și o apropiere și o intrare în dragostea lui Dumnezeu. Și într-un fel și această carte parcă te duce mai aproape de Dumnezeu. Pe urmă, m-am gândit că această carte de eseuri se pune pe linia cărților care încearcă să trezească conștiința adenuită a multor români. Poporul nostru și timpurile în care trăim cer astfel de oameni, cer astfel de trezitori de conștiință. Pentru că prea mult parcă ne acoperă întunericul. Prea mult parcă vine somnul peste noi. Și la oaltă cu imnul României, Deșteaptă-te române, și această carte vine să trezească conștiința, adormită poate de păcat, adormită poate de patim, adormită poate de indiferență, spre conștientizare, spre a deschide noi orizonturi, spre a arăta lumina. Mi-a plăcut în această carte comunicarea directă cu cititorul. De multe ori se regăsesc dialoguri imaginare. Și dacă unul singur, auzi tu, crezi în îngeri? Se adresează cititorului. Și tot el răspunde. Eu cred. Deosebit de frumos. Pe urmă, în carte se regăsesc și conotații patriotice. Și aici punctează bine prietenul meu, Gabriel Braic. Demnitatea de a fi român trebuie arătată, trebuie însușită, trebuie asumată. Și sunt destule locuri unde citează, care este o colecție de citate superbe de la român pentru român. Sunt destule locuri în care suntem îndemnați să ne iubim țara, să ne iubim poporul, să ne iubim biserica. Și să fim mândri că Dumnezeu ne-a pus într-o țară așa de binecuvântată. Se mai regăsesc și aspecte moralizatoare, de provocare spre virtuți și spre exemplul bunului samarinian. Este și o provocare care mi-a plăcut și aceea care zice: fiți contagioși, oameni. Fiți contagioși. Cartea, într-un fel, ca și la Dan Puric, Omul frumos, în care te uiți și ești curios cine e omul frumos. Și cartea lui Dan Puric merge într-un crescendo, într-un punct culminant, în care descoperi că omul frumos este Iisus Hristos, care a venit să răscumpere lumea, să fie Mântuitorul. Și această carte mi s-a părut că merge într-un crescendo și îndrăznesc să citesc că ideea centrală a cărții stă în propoziția: scopul general și primordial al vieții este mântuirea sufletului. Cred personal că această carte are această idee centrală. Mă bucur încă o dată că am avut onoarea să fiu nu numai la greu, ci și la mine, alături de prietenul meu, și îl încurajez să scrie. Țara noastră, biserica noastră are nevoie și de scriere ale mirenilor, ale oamenilor dornici de viață veșnică. În continuare, am onoarea să-l invit pe domnul părinte, profesor universitar, dr. Ioan Chirilă, care, pe lângă faptul că este profesor la Facultatea de Teologie Ortodoxă, eu mărturisesc că de mic copil am crescut cu predicile dânsului de la Catedrala, lege din Cluj, și astăzi am imaginat vreodată că o să putem sta la aceeași masă.
Are multe funcții, cred că ar trebui să le lungim foarte mult. Menționez doar una dintre ele. În calitate și de președinte al Senatului Universității Babeș-Bolyai, o universitate cu care noi ne mândrim. Așa că nu mai lungesc, îi voi da microfonul dânsului și las cuvintele domniei sale pentru Gabriel. Distinse scriitor, pentru că este la debut și când ești la debut, e frumos să auzi numele acesta de scriitor. Distinse doamnă inspector, stimați colegi, stimați participanți, fraților, de ce am aterizat eu aici? Nu sunt literar, mai fac câteodată cronică literară, dar vremurile sunt destul de alergătoare, încât uităm să mai alergăm. Scria el în carte. Și prezența mea aici este pentru că astăzi n-am alergat. Am venit îndemnat de unul dintre colegi de la facultate, de Părintele Șoamca, care mi-a zis, zice, te rog frumos să primești pe domnul Braic. Vrea să te roage ceva. Și atunci mi-a adus cartea să ne se și am acceptat cu plăcere și pot să vă spun următorul lucru, că într-adevăr a scrie o carte e un lucru minunat, însă a citi o carte care are elemente de esențializare a existenței, a trăirii, a întâlnirii, a comuniunii. E un act de înviere, să știți. Eu citesc destul de mult. Citesc și în formatul electronic și în formatul tipărit, însă am fost nevoit în ultima vreme să vorbesc și pe această temă. Că încet în societatea, în timpul în care trăim, cartea parcă este învinsă. Și atunci trebuie să o reînviem, să o aducem în actualitate. Poate că e, așa cum zice Hemingway, să te pui la mașina de scris și să sângerezi, însă într-unul din eseurile sale, Gabriel spune că se așează la tastatură și ideile curg. Alteori este nevoie să dai așa cu ciocanul pedală în blocul de piatră ca să scoți ceva. Nu-i extraordinar de la îndemână să scrii, să creezi o unitate de text, să creezi o unitate de mesaj. Deci eu vă spun că el și-a verificat conteil, pentru că o parte din textele care găsește în cuvântul înainte au fost publicate. Au ajuns la cititor. Deci și-a verificat conteil. De multe ori facem lucrul acesta. Dăm textele să circule și după aceea venim și le creiem așa o unitate lăuntrică care să se subsumeze unei idei care distinsul coleg moderator a zis că este mântuirea sufletului. Să știți că este mai mult decât mântuirea sufletului. Este mântuirea omului. Hristos a venit nu numai să ne mântuie sufletele, ne mântuiește cu totul. Și dacă l-am pomenit pe bătrânul Traian Dorst, să știți că în cântările lui, în poeziile lui, care au devenit după aceea cântări pricesne, el spune lucrul acesta și ține să remarce această unitate a făpturii umane. Dar ziceam că nu e ușor să scrii. Nu e ușor să scrii pentru că trebuie să-ți alegi o structură stilistică. E interesant această structură stilistică pe care o alege Gabriel. Alege eseul, însă un eseu, dacă vreți,
restrâns, foarte dus înspre esențializare, înspre această idee de short message. Deci un mesaj foarte scurt, un mesaj esențializat. Dar v-aș îndemna să priviți eseurile acestea ca și niște cercuri. Pentru că o să puteți să vedeți că scriitura sa, ideea sa, este înscrisă parcă într-un cerc. Pleacă de la un motiv, un text foarte scurt, pe care îl extrage de multe ori dintr-un nume celebru, și după aceea face derulare. Derulare în care trece, dacă vreți, din mediul secularizat în mediul sacralizat, pentru că în final, în cazul celor mai multor dintre SMS-urile acestea de aici, să vină cu propria maximă, cu propriul dicton, pe care multe dintre ele le găsiți aici, la sfârșit, de undeva rubiat, să găsiți și ideea de Sfântă Treime în ultimul citat, sunt cuvinte maxime și idei care îi aparțin autorului. Ce înseamnă asta? Să știți că înseamnă altceva decât a gândi strict lumește. Înseamnă că autorul are foarte viu în minte ceea ce Dumnezeu i-a spus omului. Zice, iată, ai în față binele și rău, alege. Și în funcție de alegerea ta ești pe flux sau pe reflux, ca să citesc din același eseu. Sau, în funcție de atitudinea ta, ești cu 20 de centimetri sau cu 20 de metri, ca să dau dimensiunile din același eseu. Față de ce? Față de Dumnezeu, față de experiența noastră, conclude de sens. Ceea ce domnia sa ne pune înainte, eu aș lectura următoarea cheie. Prima dată e treziți-vă, adunați-vă, fiți atenți unii la alții. Adică încercați să vă vedeți. Pentru că atunci când scrie de pildă despre scris, văzător nu înseamnă că te văd pe lumea tale numai, ci văzător înseamnă cel care are și un tip de manifestare profetică. Adică poate să treacă dincolo de mască. Înțelegeți? Să articuleze o idee, o conexiune a existențelor comunitare cu zona de transcendere sau de transcendent. De aceea scrisul nu este altceva decât o modalitate concretă prin care încercăm să lăsăm aici, în lume, semnele acestor conexiuni sau formulele pentru realizarea acestor comuniuni. Și de aceea scrisul în sine este important. Dacă ne vedem, înseamnă că ne-am trezit. Când te-ai trezit, vezi și începi să vezi limpede. Dacă ne vedem însă, de multe ori, avem în față și ispita rătăcirii. Și aici, în carte, găsiți câteva eseuri care, să știți, să subscriu ideile, adunați-vă. Spun părinții în felul următor, Sfinții Părinți. Adunați mintea din împrăștierea gândurilor. Și atunci, vedeți, adunați-vă. Adică reveniți în unitatea care în sine este mai menită să fie o transparență a altceva decât suntem noi ca realități postatice. Și acum vreau să vă dau un răspuns. Știți ce este omul frumos? Omul frumos, pot să zic așa cum o zis Dan Turing. Că am avut privilegiul să-l prefață și pe el la conferință. Că este Iisus Hristos. Da, este Iisus Hristos.
cu adevărat omul frumos sunteți voi, suntem noi. Care dintre noi? Cei care îl arătăm pe Dumnezeu. Acela este omul frumos. Pentru că în noi și prin noi se revarsă în lume frumusețea aceasta veșnică, extraordinară a lui Dumnezeu. De aceea vă spun și completez oarecum o dimensiune din Dumnezeu lui Gabriel. Mi-a plăcut ideea care e cel mai bogat loc. Și mi-a plăcut ideea, a zis și Mitiu. Vise, idei, idealuri, planuri extraordinare, grupate acolo toate. O bogăție extraordinară. Să știți că cel mai bogat loc e inima. Atâta vreme cât e vie, dă tot timpul și nu-i lipsește ce dă. Și dă viață. Cel mai bogat loc este inima. Pentru că le adună pe toate în sine și le selectează. Și atunci când suntem pe calea cea dreaptă, pune în față, pune în lucrare doar ceea ce este gaur, strălucitor, binefăcător. Ca această culoare, să știți, a portocaliului, galben portocaliului acestuia de pe copertă. Știți? E și culoare de aur. Pentru că orice mesaj e un semn al faptului că te-ai adunat și că vrei să-l aduni cu tine pe cel căruia îi scrie. Și atunci, vedeți, este această idee. Inima zămislește din sine și revarsă din sine viața care nu e altceva decât esența trăinicelei de o ființă și nedespărțită. Iar viața noastră, pe care, iată, o avem în lăuntrul nostru, este chemată să se adune în comuniune cu izvorul vieții celei veșnice, cu trăimea. Și apoi, dacă vreți tot din Dumnezeu de-a lui iau, cel de-al treilea cuvânt este opriți-vă. Este opriți-vă, adică învățați să tăceți. Să știți că vorbea distinsul coleg despre avalanșa aceasta de imagini și de toate formele acestea care au tendința să ne blocheze într-o orizontalitate strictă. Să știți că se poate vorbi și de o adicție de sunet. Uitați-vă numai la mașinile care merg pe drum și vedeți cu câți decibeli merg cei din generația tânără. Aceasta este adicție de sunet. Ce mai poți auzi? De aceea vă spun că cartea aceasta este un îndemn de a ne opri din acest, dacă vreți, război radiofonic, să ne oprim, să tăcem, pentru ca să putem să auzim suflarea Duhului. Fără să o auzi, făptura ta, cum zice un Sfânt Părinte, Isaac Siru, fără să auzi această suflare a Duhului, făptura ta nu devine fluie prin care Dumnezeu cântă frumos cu mine. Dacă m-ai invitat ca teolog, aici trebuie să vă spun aprecierea ca teolog. Cuvintele vor putea părea mari, dar nu sunt mari, să știți. Așa sunt cum le spun. Este un exercițiu de inculturație, cartea aceasta. Adică omul acesta a găsit o formulă prin care, în termen aparent tehnic, banal, SMS, să șocheze. Dacă vreți, să capteze. Și după aceea, discursul său,
creația sa literară. De asemenea, să te îmbieri, să pătrunzi în această zonă în care ești revendicat ca să faci tu alegerea vieții în locul alegerii morții. Deci e un lucru excepțional și cartea o consideră o carte care se înscrie în acest proces de inculturație prin care nu facem altceva decât rearătând lumii, atât cât ni se poate nouă, că arta sa intimă, că la radiografia sa se folosesc un alt termen, sau la reveneu său, elementele esențiale de substanță ale făpturii, osatura făpturii, o osatură specifică unei împărății care nu aparține veacului acestuia, dar care din când în când este redescoperită de noi, din nefericire, cel mai ușor și cel mai repede în momentele de criză. Și, într-adevăr, să știți că Gabriel se poate considera un om fericit care a învățat să țină îngerul pe umăr. E frumos ca peste făptura ta să se reverse unduirile acestea ale Harului Dumnezeiesc. Este după aceea nota de smerenie. Nota de smerenie și această constantă aducere a discursului în planul teologic sau în planul religios, nu ca o lecție, ci ca un fapt de viață. Semnăsările acestea nu sunt lecții. Acestea sunt mărturisiri. Mărturisiri menite să ne întoarcă pe toți în zona comuniunii și după aceea în zona comunicării. Pentru că cealaltă dimensiune teologică a lucrării sale este dimensiunea mărturisitoare, prin care el nu se sfiește să spună că aparține oastei Domnului, că aparține acestui segment al existenței umane care îl recunoaște și îl reafirmă ființele acestea pe Dumnezeu ca stăpân al făpturii. Construcția sa, după aceea, tot din perspectivă stilistică formală, să știți, îmbină două genuri. Îmbină, dacă vreți, narațiunea cu liricul. Și această îmbinare are un rost sau are o funcțiune pedagogică. Pentru că, să știți, când cânți, preamărești pe Dumnezeu. Când cânți, trăiești într-o zonă de comunicare halică. Depinde ce cânti. Dar, ceea ce vă propune el să cântați, este ceva pozitiv, este ceva benefic, este ceva în care, dacă veți întâlni din harul cerului de sus și prospețimea pe care o aduce Pământului rouă. Veți găsi aceste două, dacă vreți, limesuri, adică veți înțelege că, de fapt, toate cele pe care noi le săvârșim în lumea aceasta nu sunt decât cele spre care năzuim, cele spre care nădăjduim, cele spre care tindem și cele care, de fapt, definesc existența liturgică veșnică, cântătoare în cerul a divinității. Orice cânt, să știți, dincolo de Heaven și celelalte verbe din alte eseuri, orice cânt care preamărește viața în profunzimile sale eterne, este un cânt care, chiar dacă e executat de om, vine de la Dumnezeu. De aceea nu revine decât a felicita pentru ceea ce a realizat în această carte, de-a îndemna să continue și vă felicit pe dumneavoastră că v-ați făcut vreme pentru acest semestru.
Și încă o dată mulțumesc și eu și numele lui Gabriel Braid, invitațiilor care ați venit, v-ați făcut timp să citiți cartea, să o analizați și v-ați făcut timp asta să fiți alături de un om. Și asta e mare lucru, să iei din timpul personal și sâmbătă nu să faci alte lucruri, să vii să încurajezi un tânăr, așa cum este Gabriel Braid. Acum ne apropiem de încheiere și, bineînțeles, trebuie să dăm cuvântul scriitorului. Să acum să ne spună versiunea lui, ce a vrut să spună. Aici e modul de corecție. El are cuvântul meu. Da. Dintre invitați. Mulțumim. Și chiar îi vă dau microfonul. Acum, el are și o mică surpriză introductivă. Mulțumesc frumos. Mulțumesc tuturor invitațiilor pentru cuvintele generoase pe care le-au adresat aici. Le-am notat pe toate și o să învățăm din toate și o să învăț din toate. Cred, ca și domnul Dan Pui, spunea dânsul, spun și eu, nu cred că sunt un scriitor. Cel bun văzător. Să se vadă bine dincolo de vărul opac a realității. Aș dori să încep cu un gând așa scurt, de fapt cu o întâmplare. Unii dintre voi ați aflat-o deja, unii dintre dumneavoastră. Așa că vă reamintesc. Undeva prin februarie a fost perioada aceea de simulări pentru examenele naționale la clasa 8. Am fost să corectez la clasa 8, undeva în Cluj, să vedem cam la ce nivel se află elevii. Și li s-a pus o întrebare acolo. Dați sinonimul cuvântului destul. Dintr-un anumit text, cuvântul destul. Bun. Ce sinonim au dat clujenii? Bugăt. Poate e bugăt, mă uit la ceas și poate e bugăt cât a fost până acum. Însă totuși v-am mai solicitat atenția pentru doar câteva minute. De ce? Pentru că înainte să spun eu ceva, aș vrea să spună ceva fetița mea. De asta pregătit cât de cât asigur. Dacă ceva sună altfel, e vorba de acordaj. Să știți, vă spun, e vorba de acordaj. Și eu voi fi stativul ei. Tati va fi stativul și o să-i țină portativul. Nu o să scot și poezie, sper. Miriam, vreau să fie aici. Ea va interpreta o piesă de, dați-mi voie să spun, Thomas Haynes Bailey, un poet și scriitor, dramaturg și compozitor englez. Long, long ago. Cu mult timp în urmă. Gândul cărții mi-a venit de vreo câțiva ani de zile. Titlul tot de câțiva ani. Cartea a venit anul acesta. Undeva în vacanța intersemestrială, am baricadat în biroul mamei mele, a fost la Hunedoara, și am scris, sau am rescris, sau am răscris. Apoi, în vacanța de Paști, am mers la părinții ceilalți, să nu se supere din pace, la Beiuș, și am scris în continuare. Și în decurs la câteva luni, a 6 luni, cartea de față a apărut așa cum este.
Îi mulțumesc lui Dumnezeu, îi mulțumesc familiei, îi mulțumesc cele mai frumoase soții din sud-estul Europei, Mihaela Braiu. De ce nu spui din toată lumea? Că eu vreau să fiu realist. Așa, mulțumesc familiei, mulțumesc tuturor, mulțumesc sponsorilor care au făcut posibilă apariția primului tiraj. Și tuturor celor, dar în special, mulțumesc lui Dumnezeu. Nu numai pentru că există, ci pentru că mi-a arătat că există. Și chiar și în scrisul acesta mi-a arătat că există. Gândul cărții sau ideea, dacă vreți, ideea centrală a cărții, e să ridice niște semne de întrebare. Nu neapărat să dea răspunsuri. Pentru că dacă se ridică anumite semne de întrebare în timp ce citești SMS-ul, înseamnă că această carte și-a îndeplinit menirea. Ea vrea să transmită niște mesaje. Și aș rezuma întreg conținutul cărții la ceea ce spunea poetul Traios. Într-una dintre artele sale poetice, într-o poezie excepțională, eu n-am vrut să scriu versuri, zicea Traian Dos. Eu n-am vrut să scriu versuri, poeme și cântări ce gâdilă urechea și inima o înmoaie. Ce-am vrut să rup zăvoare, am vrut să sparg cărări spre vis și libertate din iad și din noroi. Am vrut să îmbrac o știre cu număr nesfârșit din fiecare cal. Să-mi plece o coloană de luptători cu suflet și braț nebiruit, pornind să spargă încă o linie dușmană. Și continuă în altă strofă. N-am vrut să strig cuvinte, ci-am vrut să trag săgeți puternice și multe, cu negreșită țintă. Am vrut să sun alarme, am vrut să sparg peceți. Am vrut să împiedic răul să fure și să mintă. Poezia întreagă este excepțională, vă recomand, eu n-am vrut să scriu versuri. Ultima strofă sună în felul următor. Plecați în rânduri sfinte, mai multe an cu an, mai îndrăsneți, mai sigur, mai ager în mișcare. Cu fiecare săgeată să înfrângeți un dușman, așa să vă găsească Hristos pe fiecare. Poezia aceasta m-a definit și m-a redefinit. Dar n-am vrut neapărat să scriu rânduri, am vrut să trag săgeți și sper că săgețile acestea să-și atingă ținta. Când plecam spre lansare la Hunedoara, stăteam cu familia la masă, cu o zi înainte, soția din binecuvântate Virgin n-a putut să vină și îi spuneam așa. Mi-a venit un gând, priveam așa de la noi din apartament, peste Florești, peste Cluj, aproape, avem o vedere mare, o panoramă, și mă întrebam, oare dacă ar fi trebuit să mă duc mâine la un război și ar fi trăit de nervul meu, cum te fi să-ți duc la soție? Și apoi mi-a venit alt gând. Păi da, mă duc la un război. E un război care se dă pe tărâmul minții. Și acolo trebuie să se dea o luptă serioasă. Și astăzi se dă luptă, cea mai serioasă luptă, cea mai importantă luptă se dă pentru mintea noastră. Și vedeți, sunt tot felul de posturi, de canale, de mijloace de comunicare care toate au de câștigat ceva mintea noastră. Și dacă ne câștigă mintea, ne-a câștigat viața, destinul, eternitatea. Ei, se dă o luptă pentru minte și sper că această luptă să o câștigăm cu toți. Și să ne păstrăm mintea. Să ne păstrăm mintea. Așa cum zicea înainte vorbitorul meu. Să ne trezim, să ne oprim și să vedem ceea ce avem de făcut în aceasta. Da? Am vrut să transmit niște mesaje. Titlul cărții, SMS-ul, asta spune. Am vrut să transmit mesaje. Pentru că am primit, de aia din motivul acesta. Am primit mesaje, am primit un mesaj și mă simt dator să-l transmit, să-l trimit mai departe. O altă paranteză, din nou spun și eu sper să nu fie lungă paranteza asta, e scurtă. Acum vreo 7 ani, la începutul anului școlar, predam pe vremea respectivă la Colegiul Economic Emanuel Goș din Hunedoara și am dat acel test psihologic. Care se dă un test ciudat,
o hârțogărie întreagă, neesențial, dar important ca să primești un aviz, să poți fi profesor la copiii României, la elevii țării astea. Și am dat testul respectiv și am scris conform conștiinței mele. Am dat răspunsul conform conștiinței mele. Erau tot fel de întrebări. Când au venit adeverințele, domnul director, Vârvu Anișor, fost inspector general la Butoar, le-a dat adeverințele colegilor mei. Mie nu mi-a dat nicio adeverință. M-a chemat în birou. Am ajuns în birou. Domnule Brai, uitați adeverința dumneavoastră. Ce scria? Recomandăm reevaluare. Zice, nu știu ce, poate nu ai fost atent. Am fost foarte atent. Extraordinar de atent am fost. Păi, nu știu, trebuie să mergi să vezi despre ce vorba. Cu siguranță e o problemă aici, la mijloc și o rezolv. Sigur, e o problemă și o să o rezolv. Am dus și am prezentat în fața doamnei psiholog discuția aceasta. Cum putem, ca noi românii, să luăm copy-paste, un test invest și să-l aplicăm la realitățile românești, care noi ne declarăm o țară creștină. În vest, creștinismul e ceva de aproape de domeniul trecutului. Noi nu putem să avem aceleași norme, aceleași paradigme de valoare. Și da, am răspuns la întrebarea, primești mesaje din natură? Am răspuns da. Că asta era problema. Simțiți că primiți mesaje din mediul înconjurător? Da, primesc foarte multe mesaje. Un munte îmi vorbește despre frumusețea lui Dumnezeu. O floare, un munte despre măreția lui Dumnezeu. O floare despre frumusețea lui Dumnezeu. Da, primesc mesaje, doamnă psiholog. Dar ar fi corect să puneți acolo la A, B, C, D. Da, nu, mai puneți și alte. Și lăsați o linie acolo să scriu eu răspunsul. Nu mă obligați să intru într-un corset, într-un șablon. Și da, asta nu se vă transmit și dumneavoastră. Am primit mesaje și le-am transmis. Este ceea ce gândesc la vârsta de 33 de ani și cu siguranță la vârsta de 66 și 99, nu știu dacă voi ajunge vârsta aceea de 10 de ani. Voi gândi probabil puțin mai bine, mult mai bine, cu siguranță mult mai bine decât gândesc acum, dar coloana mea filozofică, teologică, existențială, va rămâne aceea bazată pe ceea ce am învățat în familie, în biserică, în mișcarea voastră Domnului, în cadrul Bisericii Ortodoxe Române, în ceea ce am primit de la dascării mei, de la învățătorii mei, de la mentorii mei, de la profesorii mei, de la prietenii mei și așa mai departe. Și aș încheia scurtul meu cuvânt de astăzi cu ceea ce spunea domnul Nicolae. Mă gândesc acum să spun ceva despre domnul Manolescu sau despre domnul Pleșu. Poate despre amândoi. Rapid. Domnul Manolescu spunea în felul următor: cărțile au suflet. Și dacă nu sunt mângâiate, cu alte cuvinte, deschise și atinse și citite, ele plâng. Într-un mesaj. Nu știu dacă asta se mai deschide, se mai mângâie cărțile de către cititorii bibliotecă. Parcă destul de puțin. Dar tocmai din motivul acesta am realizat această carte și în format audio. Și eu aș completa ce spune domnul Manolescu. Cărțile, dacă nu sunt ascultate, plâng. Această carte se poate și asculta. E și în format audio, e și în format electronic. Cărțile și dacă nu sunt ascultate, pentru că astăzi avem posibilitatea să și audiem cărțile. De aceea vă recomand. Și da, domnul Andrei Pleșu spunea ceva excepțional atunci când am venit la Cluj și a făcut lansarea parabolelor cărții lui excepționale. Zicea, atunci când scrii o carte despre parabolele lui Iisus, parabolele Mântuitorului, trebuie să te explici, pe de o parte teologilor, pe de o parte scriitorilor, celor din Breasla. Ei, nu știu dacă voi putea să reușesc să mă explic. Aș vrea ca această carte să se explice de sine. Și sper să-mi spuneți, celor care veți avea bunăvoință să o luați, să-mi spuneți impresiile voastre. Unii dintre prietenii care sunt chiar aici în sală mi-au spus: Gabi, am râs și am plâns când am citit cartea aceasta. Și mă gândesc că Aristotel avea dreptate cu poetica, cu conceptul de catarsis. Arta purifică sufletul și probabil și lacrimile și zâmbetul au de face cu acest catarsis. Sper ca
se deschidă în fața ochilor semne de întrebare. Și apoi, cumva, într-un fel sau altul, cum și eu și alții au primit răspunsuri, să primiți și dumneavoastră răspunsuri. Încă o dată vă mulțumesc tuturor. Mulțumesc Părintelui Profesor, mulțumesc domnului inspector, domnului director, mulțumesc domnului director prezent în sală de cel Manuel, mulțumesc domnului director Alina Mărean, mulțumesc tuturor celor care vă știu și nu vă știu, mulțumesc elevilor din Cluj și din Hunedoara, tuturor elevilor din sală, mulțumesc membrilor noștri, mulțumesc prietenilor, familiei, cunoștințelor sau celor care poate ați văzut anunțul lansării undeva în mass media și ați venit astăzi aici, colegilor de la NAPOCA, colegilor de la RPS, tuturor vă mulțumesc și e ca... Nu mi-aș dori să adormiți cu cartea în brațe. E o carte ușoară, de noptieră, am fost contrazis în istorie și critic literar, că e o carte profundă. Eu nu cred că e o carte profundă, cred că e o carte simplă, ușoară, nu simplistă, dar digerabilă mental și în fiecare seară poate primiți un SMS. Vă mulțumesc! Acum urmează partea finală, care cei care doriți puteți primi de la domnul Gabriel Brai, de o dedicație pe cartea care probabil o aveți sau vreți să o cumpărați de la masă de acolo. Și încă o dată mulțumim, succes, pe ca această carte să zboare spre inimile și mințile celor ce o vor citi sau asculta. În spate mai puteți sta, dacă doriți, la o apă și la